Domnilor, poezia asta se numește Sărbăstorii de iarnă. Generația noastră a trăit tranziția de la Moș Gerilă la Moș Crăciun și unii au rămas ca în tinerețe rockeri, iar alții la maturitate s-au făcut brokeri. Căruța lui Moș Crăciun, trasă de reni, printr-o decizie a celor de la 5 plus 2, a început să fie trasă de Tiraspol în scopul pacificării, de la Santa Claus. Și până la claustrofobie nu e chiar atât de mult, să știți. Iar acum are pentru noi un fel de sens și ăsta. Alba ca iPad-ul. Pentru alții, halba trebuie să fie plină și fără mofturi de model. Păcat că sfârșitul lui decembrie și începutul lui ianuarie s-a transformat într-o nouă lună, care se numește Dughembrie. Probabil într-o versiune mai veche a limbii române, pet însemna totul, pentru că altfel cum ar arde totul din cauza unei pet arde? Exact la 000, oamenilor le sare dopul și ei își spun șampan, șam hazain. Și după asta beau, iar dacă beau prea mult, oamenii riscă să aibă cel puțin un organ crucificat. Interesant, la Reșcani, în satul Balanu Nou, anul nou se serbează oare și pe vechi? Așa trece timpul. Chițcanii noi devin chițcanii vechi la Telenești. Geografic vorbind, în numele de Crăciun Nița, ne interesează mai mult orașul stațiune Nița. Să vedeți că și culoarea anului 2013 care a trecut avea conotații politice. Verdele smarald.